bogăția o scurtă tatiana, astăzi pentru doamnele începătoare propun să lucrăm acest ou. După cum vedeți, eu l-am decorat cu o fundiță, cu o floricică și vom avea nevoie de firul de bumbac, culoarea dorită de dumneavoastră, croșetul cu numărul 1, vom avea nevoie de un astfel de ou, apoi, bineînțeles, fundița și floricica. Modelul în sine este foarte, foarte ușor, de aceea m-am gândit la dumneavoastră, doamnele mele. Vom începe lucrând un număr de 6 ochiuri de lanț. Oul este mărimea normală, deci nu este nici foarte mic, nici foarte mare. Deci vom face cele 6 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5, 6, apoi vom închide în corespondența primului ochi de lanț cu fir alunecat, vom continua cu 3 ochiuri de lanț care țin locul unui picioros dublu, după care în interiorul cercului voi face un total de 14 piciorușe duble. Deci vom lucra 14 piciorușe duble. Avem 4 și vom continua. Lucrate cele 14 piciorușe duble, vom închide cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de la începutul acestui rând. Apoi vom continua lucrând, voi continua lucrând 3 ochiuri de lanț care țin locul unui piciorus dublu, 2 ochiuri de lanț de separare. Firul de croșet voi intra în următorul picioruș, voi face piciorus dublu, 2 ochiuri de lanț de separare, voi intra în următorul picioruș și voi face din nou piciorus dublu, 2 ochiuri de lanț de separare, astfel vom lucra pe întreg parcursul rândului. Am închis rândul cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi continua lucrând 3 ochiuri de lanț care țin postul unui picioruș dublu. În spațiul format din cele 2 ochiuri de lanț voi lucra 2 piciorușe duble, picioruș dublu deasupra piciorușului dublu din rândul anterior, 2 piciorușe duble în spațiul format din ochiurile de lanț, picioruș dublu deasupra piciorușului dublu. În felul acesta, noi vom continua să lucrăm pe întreg parcursul rândului. Am închis rândul ca de obicei cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț din primul picioruș. Voi continua cu 3 ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț de separare, firul de croșet, voi sări 2 piciorușe de rândul anterior, voi intra în cel de-al treilea și voi face un picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, firul de croșet, sărim 2 piciorușe de bază, intrăm în cel de-al treilea și face un piciorus dublu, 2 ochiuri de lanț de separare, sărim din nou 2 ochiuri de bază, în cel de-al treilea vom face piciorușul dublu. Astfel vom continua pe întreg parcursul rândului. Am închis rândul cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de la începutul rândului. Voi continua cu 3 ochiuri de lanț care țin locul unui piciorus dublu. În spațiul format din cele 2 ochiuri de lanț voi lucra 2 și cel de-al treilea piciorus dublu, piciorus dublu deasupra piciorusului dublu, 2 ochiuri de lanț de separare, voi intra în corespondența următorului picioruș dublu și voi face piciorușul dublu. În spațiul format din cele 2 ochiuri de lanț voi face 3 piciorușe duble, 1, 2
și cel de-al treilea, piciorușul dublu în corespondența piciorușului dublu, două ochiuri de lanț de separat și vom intra în corespondența următorului picioruș dublu, repetând ceea ce am lucrat până acum. În felul acesta vom lucra pe parcursul rândului. Ajuns la capătul rândului, voi face ultimele două ochiuri pe lanț și voi închide cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de la începutul acestui rând. Voi continua lucrând trei ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu plus două ochiuri de lanț de separare, firul de croșet și voi face picioruș dublu în corespondența ultimului picioruș dublu, deci deasupra acestui. Două ochiuri de lanț de separare, voi face picioruș dublu în corespondența primului picioruș dublu din următorul grup de piciorușe duble. Deci piciorușele duble, practic, vor veni toate pe aceeași linie, cele principale. Două ochiuri de lanț și din nou picioruș dublu în corespondența ultimului picioruș dublu al acestui grup. Două ochiuri de lanț și din nou piciorușul dublu deasupra primului piciorușul dublu. În felul acesta noi vom continua pe întreg parcursul rândului. Am închis rândul cu fir alunecat în corespondența celui de-al treilea ochi de lanț de la începutul rândului. Continui cu trei ochi de lanț care țin locul unui piciorus dublu. În spațiu format din ochiurile de lanț voi face două piciorușuri duble, piciorușul dublu deasupra piciorușului dublu, două piciorușuri duble în spațiul format din ochiurile de lanț, piciorușul dublu deasupra piciorușului dublu și în felul acesta vom continua pe întreg parcursul rândului. Am adus și acest rând cu fir alunecat. În acest moment vom introduce oul nostru în interior și vom continua să lucrăm cu oul deja introdus. Aici vom lucra trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Acestea țin locul unui picioruș dublu. Un ochi de lanț de separare, firul de croșet. Vom sări două piciorușe duble, vom intra în corespondența celui de-al treilea și vom face un picioruș dublu. Un ochi de lanț de separare, firul de croșet, sărim două piciorușe duble, intrăm în corespondența celui de-al treilea și vom face un picioruș dublu. Un ochi de lanț, sărim două piciorușe, intrăm în corespondența celui de-al treilea și vom face un picioruș dublu, ochiul de lanț de separare și în felul acesta vom continua pe întreg parcursul rândului. Ajuns la capătul rândului, am închis rândul cu fir alunecat. Acum voi face trei ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu și în corespondența fiecărui picioruș dublu din rândul anterior vom face câte un picioruș dublu. În felul acesta voi merge mai departe, voi intra în corespondența următorului picioruș dublu, voi face piciorușul dublu. De jur împrejur vom lucra în acest mod, deci pe întreg parcursul rândului. Noi vom lucra singuri, din nou și ne vom întâlni la sfârșitul acestui rând. Am închis rândul cu fir alunecat, iar acum voi continua să lucrez câte un picioruș scurt în corespondența fiecărui picioruș. Vom face piciorușe scurte, ok, de jur împrejur.
parte din Piciorești Urt. Felul acesta, încet, încet, vom ajunge la capătul rândului. Se observă cu ușurință de unde am început rândul. Continuăm cu piciorușurile scurte. Aceste ouă le puteți găsi în magazinele de specialitate, deci în mercerii sau pe site-urile cu materiale pentru lucru existente pe grupurile de Facebook. Deci am ajuns și la capătul acestui rând. Se face ultimul piciorul scurt. Voi continua lucrând cel de-al doilea rând de piciorușe scurte, deci în corespondența fiecărui piciorul scurt din rândul anterior, voi face din nou un rând de piciorușe scurte. Așa cum vă spuneam, se poate observa cu ușurință de unde am pornit rândul nostru. Felul acesta, înaintăm. Vom continua singure. Am ajuns la capătul rândului, acum vom lucra un picioruș scurt, urma de o scădere. Vom intra în felul acesta, prin între piciorușul scurt și facem scăderea. Un picioruș scurt, un capete de sub. Nu este nevoie să luăm prima jumătate a fiecărui picioruș, deoarece nu lucrăm amigurumi. Încet, încet ajungem la capătul rândului. Nu? Rămas în urmă. Mergem cu scăderile. Felul acesta. Vom scădea. Ajunse aici, la capătul rândului. Scurtăm firul. Și vom închide partea de deasupra a lucrării cu ajutorul apului. Am pus ața în ac, acum încet voi trece în corespondența fiecărui colț, în felul acesta. Ajunse la capătul rândului, voi strânge, uitați-mă, și capătul de fir îl voi ascunde. Nu rămâne decât să decorăm oul nostru. Ați văzut că foarte ușor, în câteva minute, realizăm acest ou decorativ, acest frumos ou, care îl puteți face cadou împreună cu oul adevărat, oul care se poate consuma, sau cu un ou de ciocolată, sau cu un iepuraș. Așa cum vă spuneam, vom pune o fundiță, o floricică și acestea sunt după placul dumneavoastră, deci este facultativ dacă le puneți sau nu, sau culorile dorite. Eu folosesc lipiciul lichid, așa cum v-ați obișnuit deja. În felul acesta, după ce am fixat bine fundița, voi pune și floricica și cu foarte puține materiale am realizat
un om simplu, aspectuos, ușor de lucrat pentru dumneavoastră, doamnele începătoare. Dacă vă place ceea ce am realizat, vă rog să lăsați un like, un comentariu. Ca de obicei, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră, vă iubesc pe fiecare dintre dumneavoastră, vă mulțumesc că sunteți alături de mine și vă doresc o zi minunată, iar celor care duminică sărbătoresc sărbătoarea Paștelui, persoanele care sunt de origine catolică, vă doresc Paște fericit. La revedere!